Ah, dacă aș putea da timpul înapoi, eu l-aș opri la ziua 2, când am acceptat să vii cu flori la noi. Nu te-aș mai primi cu zâmbetul-ți dulceag, ci ți-aș închide ușa-n prag și m-aș bucura să văd cum pleci pe alt meleag. Pentru o clipă de iubire nespus am plătit cu lacrima. După o clipă de iubire te-ai dus să te aștepte altcineva. Pentru o clipă de iubire în plus te-am primit în viața mea, dar mi-ai luat din fericire și-ai dus să împarți și altcuiva. Te întreb, poate ai uitat să-mi spui te-a meritat. Nu înțeleg de ce vă lasă Dumnezeu să vă jucați cu noi mereu. Pe 20 de care te dau uite bine că vă faci pe acolo. Ce e aia de 20 de care? Pare rău ceva mai ales. Ce plăcere aveți la unii iară, la alții să vă așezați singur tu, să vă bată inima în fiecare pentru clipă de iubire am plătit cu lacrima. Dar dacă mai zice că 2 ani tot o plătesc. Să te aștepte altcineva. Pentru o clipă de iubire în plus te-am primit în viața mea, dar mi-ai luat din fericire și-ai dus să împarți și altcuiva. Te întreb, poate ai uitat să-mi spui de-a meritat. Pentru o clipă de iubire nespus am plătit cu lacrima. După o clipă de iubire te-ai dus să te aștepte altcineva. Adriana mi-a spus. Da, mi-a spus la Kaufland te duci. Nu mă, la Vila, pardon. Acum La Vila. După ora 8? vreți să mai ia serios? Una seriosă. Nu, nici mine, eu nu dau capul acum, dar... Notează la eu mai găsesc și la... Vine la anul plin! Sigur că vin. Atunci o punem la păstrare! o face până devine marmeladă. O ținem așa, Adriana. Pilot! Între 26, 21, Vă sărbătoare! uță, Glasul meu ți-atinge umbra, ochii mei de cer.